Salutare, oameni buni! Luna octombrie va fi un interval cu multă energie negativă. Astfel, începând din 10 octombrie, planeta Venus, responsabilă de bunăstare și confort, va avea un parcurs negativ. Totodată, planeta Marte va avea toată luna o influență malefică asupra voinței și energiei noastre individuale. Din a doua jumătate a lunii octombrie, Soarele ne va influența negativ dorințele noastre de a străluci și de a-i domina pe cei din jurul nostru. Ce sectoare de viață sunt afectate sau protejate pentru fiecare semn zodiacal, vedeți la horoscop. Berbec. Începând din 10 octombrie, prin tendința ta de a face cheltuieli excesive, bugetul tău poate fi destabilizat pe termen scurt, totul datorită unor cheltuieli mari și inutile. Totodată, toată luna, datorită unei stări de irascibilitate care te va cuprinde, nu vei reuși să te distrezi și să te simți bine. Chiar dacă vei pleca într-un sejur turistic sau vei merge la petreceri, peste tot te vei implica în conflicte. În același timp, dacă în a doua jumătate a lunii octombrie te vei implica în conflicte cu autoritățile sau cu instituțiile publice, vei declanșa plata pentru anumite fapte rele din trecutul tău și vei trece astfel prin momente dificile. Evenimentul principal al lunii va consta în obținerea unui sprijin de la persoane din jurul tău, cărora va trebui să le câștigi încrederea și care te vor susține să ai o mare realizare în viitorul apropiat. Taur, începând din 10 octombrie, din cauza tendințelor tale negativiste, vei înregistra eșecuri în tot ce dorești să realizezi. În același timp, toată luna, nerăbdarea și impulsivitatea vor face imposibilă recuperarea unor sume provenind din alte surse decât munca ta sau de la alte persoane. Totodată, din cauza unor frustrări interioare pe care nu le gestionezi, în a doua parte a acestei luni te vei confrunta cu o problemă de sănătate. Cu toate acestea, activarea karmei tale pozitive prin înfăptuirea unor lucruri bune va constitui evenimentul lunii și astfel te vei bucura din partea destinului de conjuncturi favorabile exact în domenii în care ai mare nevoie. Dar totul numai dacă vei face anumite fapte bune. Gemeni, în a doua parte a lunii octombrie, mai exact din data de 10, vei avea neînțelegeri cu aproape toți membrii familiei din cauza unor decizii nu prea bine gândite. Totodată, datorită comportamentului tău plin de nerăbdare și neliniște, toată luna vei face multiple greșeli în muncă, iar situația ta profesională se poate înrăutăți cu consecințe nefaste și în alte sectoare de viață. În același timp, atitudinea ta de izolare îți va aduce în a doua jumătate a lunii octombrie pierderi materiale privind fonduri provenind de la alte persoane. Faptul că vei avea ocazia să faci o faptă bună pentru cineva din jurul tău, persoană care se află într-o situație dificilă sau care poate evolua într-un anumit domeniu prin ajutorul tău, va constitui evenimentul principal al lunii, iar acest lucru bun, dacă îl vei face, îți va aduce o răsplată generoasă din partea destinului cândva în viitor, exact când vei avea cea mai mare nevoie. Rac, nemulțumirile pe care le ai în raport cu bunăstarea ta te vor face, începând din 10 octombrie, să nu mai ai o atitudine armonioasă față de partenerul de viață. Totodată, toată luna, dacă vei fi cuprins de o lene cronică, veniturile rezultate din munca ta vor scădea într-o măsură semnificativă. În același timp, conflicte de autoritate la locul de muncă îți vor produce în a doua jumătate a lunii octombrie dificultăți în activitatea profesională. Chiar și așa, realizarea principală a lunii va fi legată de cămin și familie, vei găsi soluții excelente care vor aduce o sporire a gradului de confort din casă sau vei avea succes în rezolvarea unei situații dificile prin care trece un membru al familiei. Leu, datorită unor frustrări pe care nu le exteriorizezi, începând din 10 octombrie te vei confrunta cu o problemă de sănătate. Totodată, din cauza unei atitudini imprudente și neglijente, toată luna vei avea predispoziția de a face rău cuiva din jurul tău. Dar în viitor vei plăti pentru răul făcut, pentru că totul se plătește. În același timp, temperamentul tău dominator îți va strica momentele în care încerci să te distrezi și să te simți bine la petreceri sau la alte ieșiri la distracție. Dincolo de aceste lucruri rele, un succes obținut de tine sau de partenerul de viață sau de amândoi împreună va constitui evenimentul principal al lunii și va duce la o puternică înviorare a relației de cuplu. Fecioară, începând din 10 octombrie vei avea pornirea de a face rău cuiva din jurul tău, prin atitudinea ta distantă și respingătoare, iar pentru această faptă rea vei plăti când va veni termenul de plată pentru faptele tale rele, cândva în viitor. În același timp, toată luna, tendința ta spre impulsivitate sau chiar agresivitate îl vor face pe partenerul tău să se depărteze de tine. Totodată, atitudinea ta plină de orgolii pe care o vei avea în a doua jumătate a lunii octombrie îi va face pe cei din jurul tău să nu te susțină chiar dacă vei avea nevoie și aproape toată lumea te va evita. În altă ordine de idei, obținerea unui beneficiu material provenind din alte surse decât munca ta va constitui victoria acestei perioade. Vei dobândi o sumă de bani provenind din asigurări, hotărâri judecătorești sau vei recupera împrumuturi acordate cu mult timp în urmă.
Balanță. Începând din 10 octombrie, din cauza lipsei tale de răbdare și înțelegere față de cei din jur, nu vei putea să te distrezi în nicio împrejurare. Totodată, datorită comportamentului tău agresiv, cei din jurul tău te vor evita toată luna, mai ales dacă vei avea nevoie de sprijin în momentele dificile. În același timp vei înregistra un eșec usturător, asta dacă îi vei desconsidera pe cei din jurul tău. În schimb, evenimentul central al lunii va consta în primirea unei vești foarte bune sau unei informații valoroase, lucruri care vor fi cheia unui mare succes în viitorul apropiat. Scorpion. Începând din 10 octombrie, veniturile provenind de la alte persoane sau din alte surse decât munca ta vor fi afectate. Totodată, dacă te vei lăsa ghidat de ambiții prostești, lucruri deloc bune se pot întâmpla acasă toată luna și toată familia va fi afectată în privința confortului din casă. Dacă vei avea o atitudine respingătoare la părerile celor din jurul tău, în a doua jumătate a lunii octombrie vei declanșa consecințe negative ale faptelor tale rele din viețile anterioare. Asta dacă ai o karmă negativă. Totuși, victoria principală a lunii va consta în rezolvarea unei probleme de sănătate care te supără de ceva vreme și totul va consta în obținerea în sfârșit a unui diagnostic corect, asta după multe încercări eronate obținute în lunile precedente. Săgetător. Lipsa de satisfacții din viața de zi cu zi te aduce începând din 10 octombrie în situația de a face mai multe greșeli în plan profesional cu consecințe și în alte sectoare de viață. În același timp, toată luna, lipsa de sensibilitate față de persoane aflate în dificultate se va întoarce cumva împotriva ta și te vei confrunta cu o problemă de sănătate. Totodată, atitudinea ta prea sigură pe tine îți va produce numai probleme în comunicarea cu cei din jurul tău. Chiar și așa, evenimentul central al lunii va privi acumulările materiale pe care le vei dobândi și care vor înregistra un mare spor, sau câștigurile rezultate din munca, talentul și inteligența ta vor crește substanțial. Capricorn. Refuzul tău de a înțelege nevoile altora îți va aduce începând din 10 octombrie probleme cu mijloacele de transport și cu cele de comunicare. Sau va fi imposibil să obții documente sau aprobări oficiale de care ai mare nevoie. Lenea cronică și de lăsarea te vor cuprinde toată luna și astfel vei rata o oportunitate de a realiza un obiectiv important pentru planul tău de viață și destin. Asta deși te vei bucura de toate circumstanțele necesare. Voința și energia ta vor lipsi cu desăvârșire. Totodată, faptul că îți desconsideri nejustificat partenerul de viață va duce la răcirea considerabilă a relației de cuplu. Pe de altă parte, participarea ta la o mare petrecere sau plecarea ta într-o excursie vor constitui evenimentele principale ale lunii, iar distracția și buna dispoziție vor fi maxime. Vărsător. Începând cu 10 octombrie, prin atitudinea ta necooperantă, îi vei îndepărta astfel pe cei din jurul tău și nimeni nu te va susține, chiar dacă vei avea nevoie. Totodată, comportamentul tău cam impulsiv va declanșa toată luna conjuncturi rele de viață datorate karmei tale negative sau, mai bine zis, consecințe ale faptelor tale rele din viețile anterioare. Totodată, tendința ta de a-i desconsidera pe cei din jurul tău îți va aduce toată luna octombrie numai pierderi financiare. Cu toate aceste lucruri negative, o mare realizare care te va apropia și mai mult de împlinirea destinului tău va constitui evenimentul central al acestei luni. Pești. În a doua parte a lunii octombrie, mai exact din data de 10, dacă vei avea nejustificat o atitudine respingătoare față de cei din jurul tău, vei declanșa conjuncturi de viață total nefaste de natură karmică, sau mai bine zis consecințe ale faptelor tale rele din viețile anterioare. Lipsa ta de concentrare te va face toată luna să faci multiple greșeli în lucruri cu documente, carduri sau conturi bancare. Totodată, spiritul tău nejustificat de autoritar va afecta pe toată durata lunii octombrie relațiile de bună înțelegere acasă cu întreaga familie. Dincolo de toate aceste lucruri rele, înaintarea ta pe scara ierarhică de la locul tău de muncă va constitui victoria lunii. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui. Lucrurile bune, dar și cele rele se întâmplă întotdeauna numai dacă